pe o stâncă neagră, într-un vechi castel, unde cură în vale un rumititel, plânge și suspină tânăra domniță, dulce și suavă, ca o garofiță. Căci în bătălie soțul ei dorit a plecat cu astea și n-a mai venit. Ochii săi albaștri ard în lăcrimele, cum lucesc în rouă două viorele. Buclele de aur cad pe albui sân, rozele și crinii pe față ei se îngân. Însă doamna soacră lângă ea veghează și cu dulci cuvinte o îmbărbătează. Un orologiu sună noaptea jumătate. La castel în poartă, oare cine bate? Eu sunt bună maică, fiul tău dorit. Eu și de la oaste mă-ntorc rănit. Soarta noastră fuse crudă astădată. Mica mea oștire fuge sfărmată. Dar deschide-ți poarta, turcii mă înconjor. Vântul suflă rece, rănile mă dor. Tânăra domniță la fereastră sare. Ce faci tu, copilă? Zice doamna mare. Apoi ea la poartă atunci a ieșit și în tăcerea nopții astfel i-a vorbit. Ce spui tu, străine? Ștefan e departe, brațul său prin taberi mii de morți împarte. Eu sunt a sa mumă, el e fiul meu. Deci tu acela nu-ți sunt mumă eu. Tu te la oștire, pentru țară mori, și-ți va fi mormântul încoronat cu flori. Ștefan se întoarce și din cornul-i sună oastea lui zdrobită de prin voi adună. Lupta iar începe. Dușmanii zdrobiți cad ca niște spice de secur loviți. Mulțumesc!